deci a murit și Nicu, a murit și Ghiță. Deci Ghiță era fiul Ricăi, înfiat de Gheorghe Iudeș. De născut Gheorghe Popescu, prin înfiere devine Gheorghe Gheorghiu. Lica de altfel debutează ca actriță de film pentru cei care vor să facă biografia, debutează și o vor regăsi fără probleme într-un film, dar numai cel chiar al lui Ciulei, Erupția, cred, se numea și debutează cu numele Lica Popescu, nu ca Lica Gheorghiu. Da. Și pe urmă, după divorțul provocat, a scris Marius Oprea despre chestiunea asta, lucruri interesante pe vremuri în cuvântul. Deci Ghiță mi-a spus că l-a obligat pe unicul lui, unicul meu să se mute la lac. El nu și-a dorit să stea la cele vile și cine a trecut pe la vilele astea poate să-și închipuie și de ce n-a vrut. Se simțea mult mai bine într-o casă normală. Sunt extrem de impersonale și ești ca și cum într-un hotel enorm și nimic altceva. Despre ce vorbi vilele alea? Păi unde sunt acum vilele lac 1, lac 2, lac 3, acolo se trage de iubești. Și dormitoarele alea enorme, care sunt chiar pe malul lacului Floreasca, nu? Da. Așa, vis-a-vis de unde e casa NATO, unde au lucrat. Da, ok. Deci vilele unde președinții se duc uneori, întâlnesc ziariși și așa mai departe. Nu știu dacă domnul Băsescu face asta, domnul Constantinescu în mod constant se întâlnea cu ziariști la una din bilele de la lac. Și Maura s-a mutat acolo, dar Gheorghiu se plângea tot timpul de frigul teribil în camerele de acolo. Teza lui Gheorghiță este că s-a grăbit, deci dar nu la Varșovia, cum a circulat zvonul în epocă. Ultima călătorie a lui Gheorghiu deja în străinătate a fost în ianuarie 65, când el încă era suficient de în formă să plece la Varșovia, la consfătuirea tratatului la Varșovia. Cancerul galopant s-a declanșat, a fost diagnosticat imediat după întoarcerea de la Varșovia. Tot lumea specula în epocă că ar fi fost iradiat la Varșovia. Putea la fel de bine să fie iradiat în țară, nu era nevoie de neapărat la Varșovia. Eu cred că a fost vorba de un cancer galopant. N-am date și nu văd cum ar fi putut în țară, mă întreb. E o ipoteză posibilă, dar mai degrabă cred că ar putea să-ți facă ficțiune pe tema asta. În teritoriul meu, non-ficțiune, n-aș putea. Ok. Deci termenul de comparație este mafia. Da. Termenul de o organizație secretă cu propriile sale reguli, cu relativ previzibilitatea comportamentelor, pentru că mafia are și ea legile interne. Sigur. Adică doar că n-au de-a face cu legea naturală, n-au de-a face cu legea normală, cu legea statului, de că așa se petrece și în mafia comunistă. Adică termenul mafie comunistă este o extensie, nu este o metaforă fără bază în realitate. Ai dat exemplul bolii lui Gheorghe Iudeș, în care există totuși o suspiciune, nu știm cât de solidă, că i s-a ascuns gravitatea bolii, fiica n-a fost informată, asta și în mod cert, mai iată-mă doar o secundă, în mod cert dețin informația că în vara lui 1964, când e un moment important de a 20 aniversarea lui 23 august, e anul declarației din aprilie 64. Pentru Dej e foarte important să fie văzut internațional, din delegații, ziariști, David Binder de la New York Times face reportaj la București prima dată, acceptat, primit. A avut un control medical general, Gheorghe Iudeș. Și nu a ieșit nimic. Din potrivă, o veche comunistă, anatoma, soția lui Pantiușa și posta, spun un prieten apropiat al lui Dej, se întâlnește cu mătușa mea și spune, sunt fericită, tovarășul Gheorghe Iudeș este într-o stare de sănătate perfectă. Deci, în toamna, în vara târzie, toamna timpurie a lui 64, el iese din controlul medical total de la Spitalul Elias și e în perfectă formă. Ce efect a avut asupra lui lovitura de stat din Uniunea Sovietică din toamna lui 64? A scăpat de un adversar personal, dar altfel imediat după aceea mesajele am văzut. Mesajele noi, în primul rând, noi lideri sovietici nu mai au ascendentul pe care l-avea Hrușciov asupra lui, deci deja cu case să fie un biet subalternic, o țară satelit față de sovietici. Hrușciov era unul din membrii anturajului Stalin. Deci, ascendentul puterea, deși de acum relația lor era extrem de proastă, din cunoscutele motive și un motiv care nu cred îl pomenesc într-o notă de adevăr. Deci nu i-a iertat niciodată lui Hrușciov criza rachetelor și faptul că România n-a fost consultată. Iar în momentul de față avem documente absolut imbatabile pe linia documentelor americane din memoriile unui personaj, ambasador Gartov, apreciat, apropiat de Dean Rusk, care era secretarul de stat american. Atunci, în 63, Corneliu Mănescu se întâlnește la New York cu ambasadorul Raymond Gartov și spune că în cazul unei conflict termonuclear între Uniunea Sovietică și Statele Unite, România ar prefera să rămână deoparte. Deci există acest lucru. Deci Gheorghiu merge într-o direcție titoistă destul de clară la vremea respectivă,
sovieticii încearcă, deci n-a iertat, el n-a fost consultat, este singurul lider al partidului de la Varșovia, care n-a fost consultat. Nu este foarte straniu, deci România e singura țară din care rușii își retrag trupele și în același timp e singura neconsultată. Neconsultată în momentul când suntem pe marginea unui război mondial, nu suntem oricum. Cum se explică asta? Probabil că tocmai ce s-a petrecut 61 și 62, despărțirea treptată a lui Deș, cred că sovieticii devin din ce în ce mai dezamăgiți. Eu cred că i-au fost convinși că plecarea trupelor din România nu avea să ducă la o despărțire. 60, Gheorghiu este încă perfect, loial, lucrurile se complică pe chestii economice, dar e de crezut că încă din 56, aici iarăși toată mitologia pe care a circulat cu o petrecere la care Gheorghiu și Hrușciov stau de vorbă și Podnăraș vine testând ideea plecării trupelor sovietice în România, probabil că a avut loc. Eu ce pot să spun în mod cert este că paradoxal, în ședințele de birou politic, în timpul Revoluției Maghiare și imediat după Revoluția Maghiară, se discută, între altele, problema necesității reducerii limbii ruse ca limbă obligatorie în școli, retragerii trupelor sovietice din România. Ori, ce vreau să spun? Astea erau și exigențele vieților studenți. N-au cerut nici schimbarea sistemului politic, n-au cerut nici reintroducerea proprietății, nimic. Niște lucruri absolute. Aici, culmea, ei erau trimiși în închisori, iar biroul politic de acum discuta exact aceste lucruri. De unde lecția? Nu ai dreptate înaintea partidului. Ai lovit înaintea partidului. Partidul trebuie să dea linie. Principiul esențial. Principiul esențial. Nu studenții ne dau nouă linie. Adică, unde ajunge cu acest spirit stihinic, ca să folosesc un cuvânt ale emoțiilor? Țin pe gătură. Da, de două la mântuire. Forțele, deci întâi era spiritul stihinic în partid și după aceea în timpul inundațiilor, mă ierte că sunt stihinic. Forțele stihinice ale naturii, dar apărea în timpul inundațiilor din 70-71 și apărea cuvântul stihinic din nou. Da. Deci care de fapt este foarte important în economia intelectuală a leninismului, nimic nu urma Lenin mai mult decât spontaneitate. Adică de fapt chestiunea centrală a leninismului este disciplina. Și ce fel de sectă, mafia e foarte disciplinată și mafia comunistă și ea foarte disciplinată. Rolul ideologiei în mafie, pe lângă faptul că elementul esențial este puterea, ierarhizarea paranoică, dar mai apare un element care este acela de onoare. Subordonarea între locotenenți și nași este bazată pe onoare și comportamentul lor este ghidat de acest lucru. În mafia comunistă, rolul onoarei este luat de ideologie. Absolut. Deci, dar ideologia de fiecare dată definită de partid. Definită de partid. Partidul este deopotrivă în centrul ideologiei și este și creatorului. Pentru că ce m-a frapat este faptul că noi nu ne revendicăm, când spunem ideologie a Partidului Comunist Român, nu ne revendicăm de la un text, de la o filozofie, de la ceva care să poate fi previzibil. Ideologia depinde de putere. Într-o altă și carte, în același timp, ideologia întemeiază puterea. Corect. În Mizeria Utopiei scriam la un moment dat, de fapt, mergând mai departe pe linia lui Brzezinski, Aron și așa mai departe, în comunism ideologia nu este numai despre putere, ideologia este putere. Aici e chestiunea, adică ideologia devine substanța a puterii. Și în momentul în care slăbește, se petrece și se petrece. Și conținutul ei care e acolo? Conținutul este un număr de mituri până la urmă. Este mitul care se pot schimba? Fundamental nu. Fundamental nu, și aici a fost diferența centrală între primitivul Ceaușescu și sofisticatul, să spunem, Imre Noi sau Gorbaciov. Primitivul Ceaușescu a înțeles că există un număr de invarianți și că acești invarianți, pe care i-a învățat pe din afară, proprietatea privată. Nu facem concesii, mă rog, acum vedem în China că se pot face, am învățat câte ceva, se pot face concesii pe proprietate privată, dar nu pe rolul conducător, deci pe dictatura partidului. Acolo nu vor ceda chinezii, o vedem cu ochii noștri, nu cedează vietnamezii. Piață liberă până la un punct, internet, ce doriți, dar nu atingeți monopolul controlului informațiilor, nu atingeți monopolul controlului poliției secrete și nu atingeți monopolul, de fapt, pieții simbolice. În momentul în care și acum în China, după ce s-a deradicalizat regimul, când s-a deradicalizat, o discuție despre revoluția culturală este imposibilă. Deci și acum acest subiect este tabu și în momentul în care cineva încearcă să o introducă pe internet, se stopează web-ul. Adică se intervine, deci mi se readuce aminte că Big Brother e acolo și veghează. Momentul în care ideologia slăbește și dintr-o ideologie tare devine o ideologie soft. Asta e momentul Gorbaciov sau este ce drumul pe care mergea Hrușciov și a fost, cum ai amintit mai devreme, în natura. Gheorghiu a înțeles foarte repede acest lucru și asta a înțeles și Ceaușescu. La capitolul ideologic nu face, tot cum v-au spus, coexistența pașnică nu înseamnă și coexistența pașnică în domeniul ideologiei.
de la Lenin încoace, în materialul empirio-criticism, pe care am aflat o stupoare, că